Bun găsit, stimați telespectatori, la o nouă emisiune Fotoliul cu Ghimpe, aici în studioul Capital TV, televiziunea pe bune, cum bine știți deja. Sunt Adrian Simeon, iată-ne din nou împreună la o emisiune care se anunță a fi interesantă, pentru că tema emisiunii este societate educată, societate dezvoltată. Mie îmi place ideea asta pentru că, așa cum am mai spus-o și în alte emisiuni, din punctul meu de vedere, în loc să evoluăm, involuăm și mi-asum ceea ce spun. Invitații noștri de astăzi sunt domnișoara, doamna Oana Bilici, n-am întrebat, președinte USR filiala DEVA, de fapt orice femeie este o doamnă prin excelență, să rămâne bun venit. Bun găsit. Și în același timp domnul Gabriel Ilieș, viceprimarul, pardon, consilier local USR din sau în Consiliul Local DEVA, am spus viceprimar că tocmai am avut emisiune în care am aflat că dumneavoastră sunteți propunerea USR pentru viceprimarul DEVA-i. Încă nu s-a întâmplat lucrul ăsta, nu? Nu. Bună ziua, domnule Simeon. Mulțumesc pentru invitație. Bună ziua telespectatorilor. Așa. Dar se va întâmpla? Conform procedurii, viceprimarul este desemnat în urma votului consilierilor locali. O să vedem după vot ce se întâmplă. Am înțeles. Nu spuneți hop până nu sări șanțul. Cum zice românul. Mergem la Oana. Pot să spun Oana? Sigur. Ok. Mergem la Oana Biriș, președintele USR DEVA și vreau să vă întreb așa. În primul și în primul rând, ce căutați noastră în politică și cine sunteți? Sunt Oana Biriș, așa cum ați spus mai devreme. Am 41 de ani. Mulțumesc. De... Nu v-aș fi dat mai mult de 20 ceva. Mulțumesc, și chiar nu drăguț. Fac complimente în cadrul unei emisiuni de televiziune. Sunt profesor. De un an de zile am renunțat la profesia mea pentru că aveam nevoie de mai mult timp de dedicat politicii. Am ales să mă implic în politică pentru că am realizat că oricât de bine mă gospodăresc eu și mă organizez politica sau deciziile oamenilor politici, respectiv legile, mi-afectează viața într-o măsură mult mai mare decât ceea ce reușesc să fac eu pentru mine și pentru cei dragi. Știți de ce v-am invitat pe amândoi? Eu știam că Oana este profesor. Ca meserie, nu e corect spus ca meserie, știu că și dumneavoastră sunteți la fel profesor, știu că amândoi aveți drag de copii, ca să spun așa, drag de elevi, mai știu și că Oana nu mai profesează în momentul ăsta de o perioadă, dar asta nu înseamnă că nu are competențe în ceea ce mi-am propus să discutăm astăzi, respectiv o societate educată, o societate dezvoltată și v-am invitat în studioul nostru pentru a discuta despre această societate educată, pentru că partidul din care faceți voi parte a lansat un program în ceea ce privește educația, dacă știu eu bine, și în același timp v-ați propus niște chestii. Eu m-am uitat pe acolo, unele nu le-am înțeles și aș vrea să discutăm despre lucrul acesta pentru ca oamenii să înțeleagă și să priceapă despre ce este vorba. Hai să începem cu, sau să continuăm cu domnul Ilieș. Ce-i, domnule, cu programul ăsta lansat de USR, cu educația, cu toate lucrurile astea? Pe ce se bazează el? De exemplu, am văzut acolo, la un moment dat, o chestie, școala de la 8 la 5. Pe bune? Adică ce se întâmplă? Merge copilul la ora 8 la școală și la ora 5 vine acasă? Eu n-am înțeles. Sau poate n-am înțeles bine, sau poate nu asta vreți să spuneți. Adică, ceva mai înainte ne plângem de faptul că, vai, săracii copii au foarte multe cărți în ghiozdane, mă rog, eu cu asta n-am fost de acord, li se rupe spatele, fac scolioză sau ce mai fac ei și acum îi ținem la școală de la 8 la 5 sau cum? Mă rog, dacă se poate. Haideți să ne clarificăm. Astăzi se lansează programul de guvernare al USR. Și componenta de educație este o componentă serioasă și stufoasă.
La ce vă referiți dumneavoastră, programul acela de la 8 la 5? Pe care nu l-am înțeles. Presupune anumite programe complementare care vin în continuarea programului de la clasă. Și este un program care deja există, sau tipul de programe școală de după școală, un program de care se bucură foarte mulți părinți. La nivelul municipiului Deva avem undeva în jur de 2300 de elevi în ciclul primar. Elevi, asta înseamnă clasele 1-4. Clasele 1-4. Oana, poți interveni oricând dorești în timpul discuției. Sigur. Elevi care sunt beneficiarii acestui tip de program, bineînțeles alături de părinți. Nu este ceva inventat de USR. Este o normalitate în multe țări din Europa în care părintele dimineața își duce copilul și îl lasă la școală și după ce iasă de la serviciu, vine după copil. Bineînțeles că nu este un program obligatoriu. Deci e doar pentru ciclu primar. Programul școală după școală, da, se adresează ciclului primar. Da. Așa. Ca să este un program care funcționează. Bineînțeles că acum, în perioada pandemiei, nu mai funcționează așa de intens cum a funcționat până acum, dar nu trebuie să ne gândim doar la această perioadă și anume cea a pandemiei. În programul pe care eu l-am prezentat în campanie, programul pentru educație propus de USR Deva, aceasta era o componentă pe care noi am dorit să o dezvoltăm, tocmai pentru a veni în întâmpinarea părinților. Părinții trebuie să fie liniștiți, să își vadă de activitatea lor profesională și vorbim de o categorie de părinți care merg la servici, care sunt plătitori de taxe și impozite și noi ne gândeam să venim în întâmpinarea lor tocmai prin dezvoltarea acestui program. Chiar anul acesta, în august, parcă a fost lansată o lege prin care părinții care nu își permiteau să suporte costurile acestui program, pentru că acest program este suportat de părinți, financiar vorbind, primeau aici anumite vouchere. E suportat. Adică acum, programul presupune niște costuri. Sau ar fi suportat de către părinți? Este suportat. Și în varianta, stai să pun întrebarea, și în varianta propusă de voi? În varianta propusă de noi, programul școală după școală este finanțat în totalitate de stat. Ok, asta e foarte bine. Și nu se referă doar la temele de după masă. Se va pune accent pe practicarea sportului și a activităților extrașcolare. Cum ar mai fi, de după exemplu? După prânz. Arte. Dezvoltarea personală, exact, a copilului. Exact. Da. Păi bun, dar de regulă cei din clasă, învățământul primar 1-4, au ore până la ora 12, nu? Asta ar însemna că de la 12 și până la 5 sunt 5 ore în care ei ar trebui să stea unde? În școală? Sau până la 4? Sau până la 4? Unde ar trebui să stea? În școală? Pot fi în sala lor de clasă? Că de regulă nu neapărat. Ei pot să desfășoare activități folosind toată baza materială a școlii, pot să desfășoare activități și în afara școlii. Pot să continui? Da, vă rog, oricare dintre voi a spus. În momentul de față, metodologia pentru acest program prevede că pe lângă o serie largă de activități, inclusiv consiliere psihopedagogică, poate să fie o activitate de care elevii pot beneficia, dar prevede faptul că acest tip de activitate poate fi finanțat de administrația locală. Și asta era modul în care noi doream să venim și să dezvoltăm programul, să identificăm resurse prin care să scutim părinții de plata la care acum deci sunt supuși. Deci dacă USR ar ajunge la guvernare, ca să înțelegem lucrurile... Sunt două componente. USR la guvernare înseamnă un program național în felul acesta. Așa, USR în administrația locală de la subvenționare de la stat. Așa cum adică spus, direct de la bugetul de stat, direct nu de la, bugetul la de stat. Administrația publică locală. Și pe metodologia actuală, pentru administrația locală Deva, pentru părinții din Deva,
Noi vom încerca să găsim soluții astfel încât acest tip de programe școală după școală să devină unul gratuit. Am înțeles. Asta e foarte bine de spus lucrul ăsta. Adică vine înseamnă... la pachet și cu o altă componentă a programului pentru educație cu care noi am ieșit în campanie, și anume masă caldă asta pentru copii. Asta este foarte important. Mi-ai luat întrebarea, cum se spune. Oana, spune-mi, copiii ăștia la ora 12, dar păpică până la ora 4, de unde? Da, începuse să precizeze Gabi. Ne dorim să înlocuim actualul program cornul și laptele cu o masă caldă, da, în fiecare școală. Asta, bineînțeles, că nu se va întâmpla peste noapte, pentru că presupune niște măsuri suplimentare de igienă, construirea unor cantine, măcar sau, a unor săli de mese, măcar a unor săli de masă, bineînțeles, dar evident că nu putem propune un program școală după școală în care elevii să rămână în cadrul unităților de învățământ până la ora 16 sau 17, păi stai puțin, fără să le nu putem să propuneți un astfel hrana de program? Cât ar costa oare construirea unei mici, săli de mese în care, nu știu, că pot lua masa și pe rând până la urmă, nu trebuie să intre toți, cu igienizarea necesară. Că mă gândesc că dacă o biserică, eu știu, costă să fie iluminată vreo 3 miliarde și ceva, s-ar putea face și o sală de mese pe la școli. Zic și eu, nu dau cu parul. Eu cred că nu putem vorbi de o sumă standard, ci trebuie de la caz la caz văzut. Bine, mă rog, trebuie studiu de fezabilitate, alea, tot felul de lucruri. Un studiu de fezabilitate vreo 1.300.000 se acordă direct. Da, asta e altă poveste. Parte din școlile din Deva au deja săli de mese și ele sunt funcționale. Alte unități școlare nu au, dar se pot găsi soluții punctuale și pentru acestea. Tocmai de asta, că se pot găsi soluții și se pot face, nu cred că cu bani foarte, foarte mult. Și programul ăsta Masa Caldă, cum îl vedeți? Pentru că este foarte important. Cornul și laptele, Oana, ai spus de el. Nu știu care e părerea ta, dar fiind profesor, și acum mă adresez amândurora, voi ați gustat vreodată din cornul ăla? Da. Și eu. Hai că laptele ca laptele. Laptele e lapte. Deși eu am avut surpriza câteodată să-mi spună copiii mei, tati, era cam expirat. Și ce ai făcut? L-ai băut? Nu l-am băut, că ai, da, zice, au fost colegi care l-au băut. Cornul ăla n-are niciun gust. Uneori vine și el a expirat tare și așa mai departe. Eu nu știu cum sunt distribuite astfel de produse în școli și sunt convins că nu doar în școlile din județul Hunedoara, ci în școlile din toată țara se întâmplă același lucru. Mai mult decât atât, fiind profesori, sunt curios dacă voi ați asistat vreodată la sfârșitul orelor de curs să vedeți coșurile de gunoi pline cu cornurile respective. Ați văzut vreodată așa ceva? Eu am văzut. Da. Ceea ce înseamnă bani contribuabilului aruncați și burți goale ale copiilor. În programul pentru educație pe care eu am ieșit în campanie, o componentă era tocmai asta, masa caldă la școală. Și asta pentru că, bineînțeles că programul meu pentru DEVA este corelat cu programul național propus de USR. Pentru transformarea programului corn și lapte în programul masă caldă pentru toți elevii, sunt necesare demararea procedurilor de transformare a acestui program. Personal nu consider un succes programul corn și lapte. Iar lui Năstase, parcă el l-a implementat prima oară, dar nu mai contează cu ei. Contează că acel copil, din punctul meu de vedere, și aici cred că sunt în același sentiment cu voi, să chiar să poată să consume ceea ce îi se oferă din partea statului. Oricum, societățile care produc acele cornuri încasează destul de mulți bani, pentru că licitațiile care se fac, se fac la nivel de regiuni, pe județ sau chiar pe cât un întreg județ. Iar calitatea produsului este îndoielnică. Eu mă mir de faptul că până acum au mai fost câteva sesizări prin presă, cât un articol, cât un reportaj, dar atât și nimic mai mult, văd că nu s-a oprit. Poate acum, cu inițiativa voastră, se întâmplă ceva. Ce ziceți?
Te rog, suntem siguri că așa va fi. Vroiam să menționez că, din păcate, chiar așa imperfect cum este programul Cornu și laptele, pentru mult mai mulți copii decât ne-am dori, reprezenta poate singura masă a zilei, ei venind la școală în principal și pentru acel corn și acel pachet sunt de lapte. Cazuri de școli, da, deci chiar există cazuri de copii în această situație. Bineînțeles că ar fi putut fi îmbunătățit mai repede, dar niciodată nu este prea târziu. Garantăm că implementarea mesei calde va fi o prioritate pentru noi. Bun. Oana, eu știu că trebuie să spun și lucrul ăsta. Știu că ești locul 1 pe listele pentru Senat. Candidată pe locul 1 din partea USR, una doar pe listele pentru Senat. Da, așa este. În afară de voce și talent, ce te recomandă pentru această funcție? De ce ar trebui să te voteze oamenii? Dar atenție, nu mi-o spune sub formă electorală, pentru că încă nu suntem în campanie electorală. Eu te văd, e prima oară când te văd astăzi, te văd ca o persoană foarte liniștită, cu foarte mult bun simț. Crezi că îți ai loc acolo, în Senatul României, având calitățile astea? Cred că mă recomandă, în primul rând, cele 78 de voturi acordate de către colegii mei în cadrul conferinței județene. Probabil, pot doar să bănuiesc, pentru că nu i-am întrebat, nu procedăm așa, că mi-au acordat acest vot în urma activității mele din ultimii 3 ani în cadrul USR. Eu fiind în centrul acțiunii din chiar prima zi în care am devenit membru, spre exemplu, la alegerile locale am fost coordonator județean de campanie, dar aceasta a fost doar ultima responsabilitate pe care mi-am asumat-o. Dincolo de acest vot, cred că mă recomandă faptul că sunt un cetățean ca oricare altul, care muncește, își plătește taxele, dar a înțeles că fără implicarea fiecăruia dintre noi nu vom reuși să facem pașii necesari pentru a ajunge acolo unde ne dorim, pentru că salvarea nu va veni de undeva din afară. Fiecare dintre noi este societatea și dacă ne dorim ceva mai bun, trebuie să ne facem fiecare părticica lui. Înțeles. Te rog. Pot să completez. Va fi o surpriză și pentru Ana, că din perspectiva mea mai este ceva ce o recomandă, și anume determinarea. Cu Ana am fost coleg în aceeași unitate școlară. Eu sunt de 3 ani, este al treilea an, la școala gimnazială Șaguna și am găsit-o pe Ana acolo. Oana fiind deja membru USR și eu pe vremea aceea jurând că niciodată nu o să mă implic în politică. Dar au fost atunci perioada cu campania fără penali. Din discuțiile pe care le-am avut cu Oana, atât cât îți permite în pauză, am fost convins să mă implic și eu în strângerea de semnături. Da, sunt în USR, să nu zic din cauza Oanei, dar și datorită Oanei. Și am avut multe discuții legate de tema asta, că neimplicarea noastră poate să producă, mă rog, ce s-a produs atunci când s-a născut USR-ul, de exemplu, și anume încălcarea
justiției sau călcarea în picioare a justiției, cum doriți. Că până la urmă așa s-a născut USR-ul. Da, Oana m-a convins să mă implic, Oana m-a convins să mă activez politic și cred că într-o perioadă scurtă de timp am devenit suficient de activ. Deci Oana poate. Ok. Mulțumesc. Este interesant, n-am știut că Oana v-a convins să intrați în politică, iată... Fără să-mi solicite asta, doar în urma discuțiilor pe care le-am avut. Deci, într-un fel, îi datorați acest mandat de consilier local, pe lângă... Putem spune și așa. Pe lângă faptul că îl datorați alegătorilor din 27... În primul rând alegătorilor. În primul rând alegătorilor, bun. Suntem la fotoliu cu Ghimpi, luăm câteva momente de publicitate, după care revenim, rămâneți cu noi.